Acest episod este ceva demențial. Deci noi acum mergem pe insula Murano, care se află lângă Veneția, unde se află cea mai veche, una cele mai vechi companii de producere a luminilor din lume. Și anume Baroviera în Tossa, din 1295. Și cum crezi că mergem ca să fie așa mai cu vibe? Din aeroport, direct luăm un taxi și nu un simplu dal de apă. Hai să mergem împreună. În momentul, sunt Nadia, mergem. Deci cât tu crezi că costă un taxi din aeroportul Marco Polo până pe insula Murano? 15 euro. 15? Altă variantă? Doar 110 euro. O nimica toată. De persoană? De persoană, nu, de taxi. Bă, zici că suntem pe taxi în București și aia să tai unul pe altul în București la taxi, știi? Fix asta fac senzația de aici. Baroviera în Tossa este a 6-a cea mai veche afacere din lume. Scrie aici Alexandra Zaiț. Mi-a scris ceva aici și mi-a lăsat. Vezi că e de menționat că primul meșter de sticlă care a fost menționat oficial. Ce știm noi despre Baroviera? De ce mergem în Veneția? Tocmai mergem cu barca să ajungem. De ce? Pentru că vrem să aflăm ceva unic și să aducem acest content vouă acasă. Când voi stați acum cu cafea, un ceai sau o mașină unde ești, la noi aici în barcă, plouă, nu-i soare, ne aruncă. Să aducem cel mai tare content pentru tine. Hai să începem și să vedem despre ce e vorba. Wow! Buongiorno, buongiorno, sei Victor. Ciao Daniela, Victor, piacere. piacere. Freddo, eh? No, Freddo, Sì, va poi bene. andiamo dentro, dai, Sì, sì, venite, vai. venite. Hai, andiamo dentro. Entro. Ah, ok. So, as we were saying, probably you already know, Baroviera in Tossa is the oldest glass company in the world. It was founded in 1295 in Venice, as our logo says, Venice 1295, Yeah. because all the furnaces were there at that time. But then after a few years, they were moved here in Murano. We don't know exactly why this was, let's say, dedicated to blown glass, because actually the sand was not coming from here, because you think, okay, you had sand and so you are producing something with sand. But actually already by that time the sand was imported from far away On the locations. Yeah, exactly. So we don't know Okay. exactly the reason. They say also that they did that because they wanted to preserve the secrets of the production of The secret, you know, the it was secret a kind island. of it was a Nobody kind of come alchemy, here. transforming, this raw material, this poor raw material, which is sand, into incredible glass jewels. So as I was saying, everything happens here. Everything is produced here in this space, in the furnaces, and then you will see what we call the cold phase, which is the second phase where we finish all the pieces. 100% Murano made. Absolutely. We Italy, only Murano buy outside the metal, outside that I mean here on the mainland, so not from Outside far the away. island. Outside the island, we buy the metal structure and some pendants that I will show you, which are solid glass that we do not produce. Can we meet a master? Yes. because the master so many privilege and everything. Vrem să cunoaștem și noi un meșter care știe să sufle. You look here, these are the rest Oh. of your production. Ok. The beautiful Resturi. colors that you see. Ca să înțelegi, cum la Baroviera în Tossa se ține o ploapă, de obicei, ca să nu ia vântul. Cu nimic altul decât cu o sticlă cu două cogauri de 24 de carate. How you keep something, sorry, here for the wine with the gold of 24 carats Exactly. It's to put there. here Yeah. to stay. Yeah, exactly. That's how luxury works. Oh, this is luxury. Asta înseamnă să fii mafiot. So first quick stop. This is the starting point. We can Okay. enter this. Okay. Deci e începutul. So this is the
starting point. Hi. So the guys are in charge to mix the sand with the different oxides to create the colors that are going to be in the ovens during the night. You are on the balance. So let's see how accurate. Oh, oh, oh. See, you can touch. It's very feel. It's thin. very thin. Deci ei aici, practic, iau quarțul de o calitate super fină, îl cântăresc încă în varianta, atenție, veche, old style thinking, știi? Dar totul este pus la cântar, verifică, pun, mamă. Și de aici este centru și începutul procesului care, practic, se ia nisipul, se amestecă, să primesc acele culori sau baza pentru culoare. Se ia și procesul de reciclare și se ia sticlă din reciclarea lor și se transformă într-o pudră, la fel după o tehnică specială și care se devine baza. So you see the different Da. colors. Every color are a natural color, yes? Well, we mostly use metal oxides. Yes, they are natural. I mean. E o poveste deosebită. Deci, practic, ei nu mai utilizează plumbul, pentru că el îți generează și îți dă posibilitatea să lucrezi materialul sau sticla suflată cu mai puține secunde. Și ei, efectiv, luptă pentru acele secunde, scoțând acest element de plumb, da? Pentru a permite meșterului să prelucreze sau să dea formă sau să lucreze mai decorativă. Într-așa mod să, cumva, vine și un design mai deosebit a acelei piese suflate. Este ceva acolo. E foarte fain când cineva poate să povestească povestea cu toate elementele și toate etapele și lupta pentru acele secunde. But also, after the 700 years, you are still talking about the competition, still talking about to be the best, to start to do it. Because I mean, it helps you grow. I think after 700 years, you need to be already. you This know is a what? statement. We are already the best. Come on, we have this is seven. a We know. statement, but never underestimate the people around you. In terms of marketing, in terms of storytelling, Yeah. in terms of showing and fight for your product and your brand, you are on the market. Yeah, Like do we every, try you know, to, we try yes, to. you're not being like a museum already. You know, somebody after 700 years. You need to be guys, very inclusive. go to in the queue, past, yeah. please, and read the books. We are here. No, we are still doing No, this it's job. very- Să înțelegi, efectiv, ei, după 700 de ani, nu trimit pe tine, du-te băi la bibliotecă și citește ce e asta sticlă, cum se face, nu, stă-ți, povestește, că uite sticla, că uite plumbul, uite atenția pentru sustenabilitate, că meșterul poate să inhaleze mai mult substanță nocive și restul și stă și îți povestește și îți spune acea poveste. Deci the story behind este totul și fiecare element și chiar după 700 de ani trebuie vândut. idbs.ro. So the ovens that you see here are not used by the masters. These are used to prepare the molten glass during the night. According to the colors that we need to produce, the guys in the evening prepare the dry mixtures, as we saw, and they bring the dry mixture inside here. It cooks for all night, over all the night. These ovens work from 1200, 1500 degrees. Deci noi acum suntem în piața meșterului. Ce se întâmplă? Practic meșterul prepară o piesă într-o formă hexagonală. El are o formă în care o bagă, dar trebuie să o prelucreze înainte de asta. Are doi ajutori care din cuptoarele de 1200-1600 de grade scot piesa prelucrată care noaptea a fost pregătită și s-a adus la starea ca să fie prelucrată. Și aici este o tehnică care el o prelucrează și îi pune efectul ăsta de sticlă crapată, deci prin șoc. Îi dă un șoc la sticlă. Și într-așa mod, aici, dacă te uiți, este forma în care se bagă și se creează acel hexagon și el este meșterul. Acel meșter care atâtea privilegii și sunt unici și au rămas cam printre unicii pe planetă care fac asta după exact tradițiile care au fost în 1295 și 1400 de ani. Acestea se transmite din generație în generație și se prelucrează. Acum, după ce a fost turnată forma și s-a prelucrat, el practic o pregătește și o transmite la răcire și vom merge pe proces la răcire. Deci acești oameni sunt rari. Ei sunt 5 aici, 4, 3, 5 din generație. Cum crezi? Cât primește un meșter de așa gen, un maestru, pe lună? Scrie în comentariile tale jos să vedem cine ghicește
Cine ghicește cât primește el cel mai apropiat ca preț, unul din altă parte, primul, va primi 50% de discount pentru idbs.ro. Știi ce m-am gândit? Am discutat acum, poate nu chiar discount, dar chiar cadou vă facem. Traditional Venetian chandeliers, the ones that we call rezzonico, so the ones that have all these leaves and decoration. So as you see here, usually the pendants on the Venetian chandeliers are blown or decorated like flowers and so on. When you go to the Bohemian tradition, you always have these hexagonal pendants which are solid glass. So they cut it. They do not blow, but they cut the glass. Do you think in this new modern world you have future for this? Absolutely, yes. Yes? This is a classic. Here you start to build a chandelier here. Yes. By the way, this is for Domenico Dolce. Domenico Dolce. Dolce Gabbana. Yeah. It's for his house in New York. Okay. He has two of these chandeliers which Nadia, are about for Dolce Gabbana. Dacă vă întrebați cum se construiesc sau cum se creează aceste lustre, și nu doar pentru oricine, dar pentru Domenico Dolce, pentru Dolce Gabbana, pentru casa lui din New York, așa apare o lustră de 6 metri înălțime, care va fi din două bucăți, piesă cu piesă, bucată cu bucată, element cu element strâns, suflată de către Simone, făcut atent și aproape 4-5 oameni stau la o bucățică de asta câte 15 minute și how many days, hours you need to... Well, I was just thinking probably in 6 meters high, probably you have thousands of pieces because as you can see Peste here, 1000 de this piese. is one piece, two piece, three piece. These are Fiecare element cu separate. bucată. Okay, so you have thousands of pieces And this 2 months, takes, 1 month... about 1 month. One month to... About 1 month. Cam o lună îți trebuie să creezi o lustră pentru Dolce Gabbana în New York. Da, nu una simplu, pentru Dolce el singur. Da. Thank you. Acum 700 de ani în urmă și acum sunt desene tehnice care se desenează fiecare bucățică cu bucățică, bucățică, bucățică. Gândești că acest element de 6 metri înălțime pentru Dolce Gabbana a fost proiectat, gândit detalii cu detalii, fiecare prindere, fiecare fixare. După aia ce desenă a ajuns acolo, a fost suflată fiecare bucățică, după aia a fost adus. Deci, come on, încă nu ți-ai dat seama că e complicat? Da, e complicat. Ce crezi că este această lustră? Nu este nimic decât lustra de la Dolce Gabbana. Da, exact. Și atenție mare. Care e diferența între un produs de calitate, Murano 100% natural făcut, și unul din China? În primul și în primul rând, îți arăt un efect. Orice sticlă neagră nu este neagră, ea este practic violet. Dacă vezi punctul ăsta violet, se vede? Da? Asta înseamnă că sticla este originală, Murano, și nu este un negru vopsit. 95%, atenție, pe planeta asta sunt copii și sunt sticle negre vopsite. Nici de cum structura sticlei din o componență violetă care vine în zona negrului. Dar hai să descoperim cum sunt suflate. Deci facem acum un pahar de bere. Simone vrea să mă învețe pe mine să devin meșter. Ei învață 700 de ani și eu acum în 3 minute vrei să înveț eu să mă devin eu suflător de sticlă. Băi, e o experiență nouă, sincer, ce n-aș face eu pentru content dacă nu știți ce să face la muncă, la gele, aici e la muncă, la Murano, la treabă. Take here? Yes. Take here. Così? Yes. Yeah. Ah, ok. Piano, piano. Ok. Puoi cadere sul piano. Così. Ok. Così? Attiva. Così. Via baby cade dopo. Wow! Just mon po'. Riparo mille. Ah, la forma. Guarda che torno. Così. Ok. Così. Ok, sì. Spingi un po'. Stringe. Am ținut și eu bețele astea de metal și zici că pot să suflu. N-am suflat nimic încă. E probetă la polițist. Can't police stop you and tell, okay, you drunk or not? How you do it? Pentru gluma asta mă umoară, cred, sigur. Îmi face un...
Adesso Vai. Acum mă laud. Da. vai. No, non spingere, leggero. No, leggero. Ok. Un attimo, facciamo così. Mai tu... Questa è l'acqua, sì? Sì. Oh! Hai să vedem dacă mi iese sau nu mi iese. Dentro. Ok. Entro piano. Adesso allarga un po'. Oh. Allarga. Lascia Ah, ancora. scusa. Ancora. Vedi che piano piano si lascia Ah, andare. sì. Via, andiamo fuori. Dai una Ok. calda, Andrea. Prossimo l'apriamo da lì. Sotto. Dacă miroase a barbecue, să știi că e de la mine. Tiriamo più veloce. Più veloce. Così. Sì, no, così, appoggia qua. Tira su. Così. Lascia aperta la mano. Așa. Vai. Vai. Torna, Andrea. Torna, Andreea. Ok. Oh! Dentro, ora. Wow! Va bene così. Asta e fumul de la carnea mea, da? Mia carne, sì, va bene, perfetto Andrea. Fai un bel lavoro, sì, ma bella. Acest meșter efectiv a făcut ce ai văzut pe video, o tehnică patentată creată de Barovier în Tosso, care înseamnă practic câteva straturi care sunt cu țepii ăștia care îi vezi făcuți. E ceva unic pentru că implică în primul rând tehnică, viteză, implicare și repetarea unui proces sute și mii de ori la fel. Da, este ceva colosal pentru că tu ești contra timpului. Dacă ai greșit ceva, practic poți să o arunci. Dacă n-ai pus în locul potrivit, dacă ai strănutat-o de doamniță, ești altceva. Dar aici, practic, este o tehnică patentată și patentul înseamnă că nu poate fi repetată. Dar nu știu dacă cineva mai poate să repete așa ceva. Cam asta e ideea. E ceva colosal. The ovens are named after the master, so that oven is called Fabio as well. Ah, So each master has its own Okay. oven, and I will show you. We name the ovens with their names to recognize. So Fabio oven. You think the oven can go out of here? You'll be here because every they day. cannot swap. They Ah, cannot okay, swap. okay. That's the reason. And maybe they will not remember the position of the... Exactly, so, you know, come a little bit drunk. Îți dau o întrebare surpriză și capcană. Poți să-mi spui cât crezi că au plătit ei în pandemie și după pandemie pentru gaz în această fabrică? Îți dau un indiciu. 50.000, 100.000, 200.000 sau 300.000 de euro pe lună. Hai te rog, cine ghicește are o surpriză din partea noastră. Scrie jos. Este un cuptor de răcire în timp foarte scurt. Gândește că de la 800-700 grade el trebuie să încet, aproape 7 ore, să se răcească. Și este un cuptor care încet timp de 7 ore, dar tu uiți că e un tunel. Așa arată. Această piesă de legătură mereu este din cristal transparentă. De ce? Pentru că este semnătura Barovier în Tosso. Înainte de a ajunge la muzeu și înainte de a ajunge la showroom, am observat un lucru. Mereu în viața noastră este cineva care ne controlează. Și cât de bun meșter n-ai fi, cât de bun maestru n-ai fi, cât de talentat n-ai fi, mereu și faci tu niște greșeli, mai strănut și tu. Și atunci toată arta ta ajunge unde? Aici. În ultima etapă, ce se întâmplă? Toate piesele, piesă cu piesă, sunt verificate, controlate, răcite, verificate, asamblate și meșterii din ultima fază verifică și le ansamblează piesă cu piesă fiecare lustră. În primul rând trebuie să o balanceze, să vadă cu număr, stânga-dreapta, unde este montată și după aia ei o asamblează aici, o pune pe poziție înainte de a fi livrată către client și această lustră verificată pe înălțime, pe lungime, că totul este ok, numărată, se redezasamblează, se pune în cutii și pleacă, atenție, cu barca, după aia cu avionul, la tine acasă. Dar am uitat să spun un lucru foarte important, această lustră, chiar dacă pare că e la fel, nicio piesă nu este la fel, pentru că ea este handmade.
fiecare piesă a fost făcută, ai văzut, din procesul de prelucrare de o persoană, de un maestru, da? Prelucrată și adus. De aceea ele nu sunt la fel. Deci toate au un pattern, seamănă între ele, dar nu sunt la fel. Asta înseamnă să fii bespoke. Deci nu numai ceasurile Rolex sau certificat de autentificare și restul. Produsele Barovier Tosso toate vin cu kitul de întreținere, cu certificatul de garanție și certificatul că este autentic și este făcut din sticlă Murano și restul. Deci, practic, ai o explicație cu toate elementele, că tu ai cumpărat un produs autentic 100%, care poate fi întreținut și în orice moment poți să suni, spui, băi, eu am produsul 5, 5, 6, 8, 20, 9 știu cât și ceva s-a întâmplat la el. Și ei pot să vadă și să înțeleagă despre care e vorba. Deci, după 700 de ani, deci până acum noi ce am văzut? Am văzut producția care de 700 de ani este la fel. Aceleași procese, aceleași meșteri, doar că se schimbă, care sunt antrenați. Unicul loc în care se învață sunt aici, lângă acest maestru, în care 6, 5, 6 ani stau lângă el, învață și se dezvoltă și posibil să devină și ei acești meșteri dacă rezistă în timp. Pentru că ai văzut ce s-a întâmplat la mine, da? Câteva secunde am avut arsuri, dacă nu ești atent poți să rămâi și efectiv invalid pe viață, dar atent că trebuie să fie arta împreună cu tehnica, secundele, timpul și tot împreună și tot asta înseamnă Barovier Tosso, calitate, atitudine și atenție. Dar mai departe mergem să descoperim deja și muzeul, sau nu muzeu, showroom-ul în care sunt prezentate rezultatele finale. Hai să mergem mai departe. Uite, am venit în showroom și credeam că, măi, ei știu să facă în tehnică veche doar lucruri vechi, învechite sau ceva gen clasic. Nu este adevărat. Au niște piese de lumină demențiale. De exemplu, uite acest perete, care este făcută cu o tehnică veche Ruggiano, care este făcută tehnica lor autentică, care poate fi și cu aur de 24 de carate, dar este o tehnică care poate fi personalizată și ceva unic. Sau, de exemplu, aici este un element făcut special pentru un hotel și poți să-l personalizezi pe oval, dar arată foarte modern. Sau acea tehnică care ai văzut-o tu cu înțepăturile alea, care este semnătura, dar într-un model mai modern sau într-un model mai deosebit. Dar, uite ce păstrează aici. Desene din 1984, din 1700, 1600, cu tehnica lor veche, cum ei desenau fiecare lustră, piesă cu piesă, bucată cu bucată. Dar am mai găsit ceva unic la primul etaj. Hai să-ți arăt. Ce părere ai despre aceste obiecte de artă care sunt la limita luminii, decorului și pieselor de artă pe masă, care arată wow, zici că sunt niște opere demne de un muzeu sau de casa ta. Și ca să te impresionezi maxim, intrarea principală cu o lustră grandioasă. Aici sus avem o lustră care este de 5 metri înălțime, 2,50 metri în diametru, care este toată compusă din sticlă cu aur în interior, deci practic aur 24 carate. Când a fost introdus în sticlă, el în momentul suflării a fost incorporat în interiorul sticlei, cum este aici, de exemplu, în această piesă, da? O vezi, este practic la această sticlă sus și prețul acestei lustre, cum crezi cât este? Doar 400.000, dacă ai banii, plătești acum în cont și îți aduc lustra. Nu uita că așa lustră trebuie să o aduci, să o livrezi, să o ridici, să o instalezi, să o pui. Deci pe lângă prețul ei de 400.000, încă minim îți trebuie vreo 50-60.000 să o aduci la tine acasă și să o instalezi. Așa arată un lift Barovier Tosso, da? Cu canapea, cu o zonă. We can close and open again. We can stay, you can go, I can stay here. Bam, bam! Sunt cornuri de la. Amazing. Aceasta a fost povestea și sper că te-a impresionat. A fost cam greu să ajungem aici, să filmăm toate elementele, să ne înțelegem și cred că a meritat, pentru că am aflat, mi-am și ars mâna și am aflat multe lucruri despre aur, sticlă, tehnologie, dar cel mai important ce am aflat este timpul și fiecare secundă contează. Și tot ce se întâmplă aici este despre
că fiecare secundă merită apreciată și Baroviera Toso a făcut asta timp de 7 secole și va mai urma, sunt sigur, încă 7 secole și nepoților mei vor vedea acest video și zice: uite, bunicului nostru a fost la Baroviera Toso, exact unde suntem și noi aici. Hai, succes, spor și ne vedem în video următor.